Emoții și faze de poartă. Cu tribune pline, fotbalul e bine. Câștigă fotbal cu un nou meci din Casa Pariurilor Liga 1. A început să cânte galeria Rapidului exact când am intrat în emisie cu Luc Sport. Este frumos la București, chiar poate un pic cam cald pentru un meci de fotbal jucat la mare intensitate. Așadar, Rapid contra Gaz Metan în etapa cu numărul 9, suntem la Arena Națională. Rapidul își continuă aventura sub privirile mirate ale celor care erau sceptici în legătură cu potențialul echipei. Astăzi, giuleștenii înfruntă penultima echipă din clasament. Gaz Metan nu a mai câștigat din prima etapă. Gaz Metan vine după 5 înfrângeri consecutive, serie care a dus la schimbarea antrenorului Mihai Teja cu Ilie Poenaru. Miezul tare al galeriei rapidiste este prezent, este la peluza din stânga. Rapidul începe cu Moldovan în poartă. Belu, Săpunaru, Dragoș Grigore și Junior Moraiș sunt apărători. La mijloc, Crepulia, Albu și Ilie Rareș. Ilie în față, Carnat, Marzuc și Albert Stahl, cel care a jucat un minut contra UTA, iar acum este titular. Gaz Metan cu Vâlceanu în poartă, Moura, Matricardi, Iuri și Trif în apărare, Francisco Junior și Alseus la închidere, Horșia, Deaconu și Grădinaru, mijlocași ofensivi, vârf este Cristian Irobiso, nigerianul Cristian Irobiso, un meci fără antrenori, sau dacă vreți fără antrenorii principali, pentru că Mihai Iosif este suspendat, e la a doua etapă de suspendare, pentru că a oferit indicații. Acum trei etape, meciul contra Craiovei, a fost și amendat cu 6.800 de lei. De cealaltă parte, antrenorul Ilie Poenaru nu stă pe bancă, din decență probabil, pentru că abia a luat echipa, abia a semnat contractul, ieri dacă nu mă înșel, așa că probabil că a stabilit câteva principii tactice, iar echipa va fi condusă de Marin Dună. Inițiativă lăudabilă, asta cu să adoptăm câini din adăposturi. Inițiativa care se cheamă Umple golul din inima ta. Da, e un gest frumos și un gest care ar trebui completat, poate și de cei care, într-adevăr, reușesc să plece acasă cu unul dintre căței. Cătălin Clistei este pe bancă. E de vreo două sau trei zile tatăl unui băiat pe care îl cheamă Karim Nicodim. Buzbuchi rezervă la Gaz Metan. Unul dintre câini chiar se simte bine acolo pe iarbă. Ar trage un pui de somn. Patrupezii sunt scoși din teren, sau patrupedele, mă rog. Iar arbitrul de centru, Lucian Rusandu, oficiază tragerea la sorți, tragere la care participă cei doi capitani, Matricardi și Săpunaru. Doi stoperi puternici, Matricardi este chiar unul dintre golgheterii Gazului, are două reușite. Câte ceva despre cele două echipe. Gaz Metan, locul 15, etapa trecută au pierdut acasă 1-2 cu FC Voluntari. Pentru Gaz Metan a înscris Iuri. Iuri este marcatorul singurului gol al Gazului în ultimele 5 etape. Un singur gol au dat în ultimele 5 etape gaziștii, care n-au reușit să facă niciun punct în acest interval și au căzut tocmai pe locul 15. Dincolo, Rapidul cu
un nesperat loc 2, echipă care și-a depășit condiția cu mult. Etapa trecută a terminat în deplasare 2-2 cu Uta. Albu a dat două goluri. De remarcat că Rapidul a avut 2-0 până cu 8 minute înainte de final. Săpunarul ține acest discurs războinic. Rapidul l-a impresionat în absolut toate etapele de când a început campionatul, prin atitudine, prin energia, prin drâzenia cu care și-a apărat șansele. O echipă croită în primul rând pe apărare, o echipă care nu ia goluri sau care ia goluri greu. În orice caz, în primele 6 etape, Rapidul nu a primit niciun gol. O performanță absolut remarcabilă. E drept că în ultimele 2 etape au încasat 4 goluri, dar au făcut-o în meciuri grele, în meciuri în care au jucat bine. Rapidul a avut așadar lovitura de începere și atacă la poarta din dreapta. A fost Crepulia, pasă pentru Dragoș Grigore. Încercare de angajare din prima pentru Rareș, pentru Ilie Rareș. Junior Moraes, fundașul stâng, aruncă de la margine. În tribuna a început spectacolul. Galeria Rapidului de regulă cântă din prima secundă până în ultima. Și are fără îndoială o contribuție importantă la rezultatele excelente ale echipei în acest început de sezon. Săpunaru încercând un lung de linie. Prea bine Ștal, sprintează Ștal, centrează Ștal. Intervenție în mijlocul careului a lui Iuri, care scoate mingea în afara terenului. Iată și pe Albu, eroul ultimelor 2 meciuri. Albu a dat 3 goluri în ultimele 2 partide. Mijlocaș cu un randament foarte bun acolo în zona centrală, în zona mediană. Dribblingul lui Albu. Un dribbling care se împotmolește acolo în marginea careului. Este foarte bine Săpunaru. Recuperează acest balon. Atacă un spațiu liber, dar este deposedat. Și acum Horșia va repune de la margine. Îl lasă, bineînțeles, pe dașul dreapta, Gabriel Moura. Brazilianul joacă pe orice posiție se cere. Juca și mijlocaș central. Iată-l acum fundaș dreapta. Aruncarea lui Moura. Minge câștigat de Alexandru Albu și pasă la Horațiu Moldovan. Diagonală lungă, pasă foarte bună, foarte frumoasă pentru Ștal. Ștal însă nu calculează bine și scapă mingea în aut. Răzvan Tri, fundașul stânga de la Gaz Metan, aruncă de la margine. Dragoș Grigore, Crepulia. Croatul ia mingea dintre stoperi, scoate la margine. Crepulia din nou, Dragoș Grigore. Gazul încearcă să acopere toată lungimea frontului de atac rapidist. Din nou Ștal, care s-a jucat intens în acest început de meci, 3 minute în care Ștal a avut parte de cel puțin 3 angajări acolo în linia de ofensivă. Belu aruncă de la margine, Belu revenit și el. Și iată-l acum pe Rare și Ilie, care cade. Arbitrul lasă jocul să continue. Un prim semn de întrebare în legătură cu această fază și lăsat bine avantajul, dar ar trebui probabil un cartonaș galben pentru Albu. Albu este chemat la ordine și dacă ia galben, nu va juca etapa viitoare, nu ia galben, iar arbitrul nu vrea să dea mâna cu el. Era de cartonaș galben, după cum ar trebui să revedem faza în care Rareș cade, este un fault de galben absolut și nu
Nu văd deocamdată nimic. E posibil să fi fost călcat de Alceus. Nu cred că Rare și Lie simulează acolo. Puține motive ar fi avut. Bine, doar să obțin un penalti, dar totuși suntem în Liga 1, un arbitru care mai vede câte ceva, plus asistentul care era și el lângă fază, cred că el a văzut cel mai bine. În fine, corner pentru Gazmetan, bate Ronaldo de acum. Execuție prea scurtă, minge respinsă de vârful de atac, Younes Marzouk. Marzouk a înscris în deplasarea de la Botoșani, meci câștigat de Rapid, 2-0. Marzouk a fost cel care a deschis scorul. Mai țineți minte poate acea partidă în care Mița Iosif a făcut două schimbări pe final de meci și amândoi nou intrații au înscris, și Marzouk și Alami. Minge pierdută în flanc de Moura și a fost un gest tehnic foarte frumos al lui Albu. Tot Albu încearcă să oprească această minge, pasată înapoi de Moura, Alceus. Vine la margine Grădinaru, primește Grădinaru, centrează Grădinaru, minge respinsă pe spate și este corner încă o dată. Junior Moraes a strâns mult în centru și a trimis în corner, centrare destul de periculoasă. Deaconu bate al doilea corner, primul a fost bătut destul de modest. Apărare om la om cu un libero, centrare bună, lovitură de cap și gol, Iuri! Iuri deschide scorul, minutul 7. Iuri punctează din nou, așa cum a făcut-o și în etapa precedentă. A înscris cu voluntari și este pentru prima dată în această ediție de campionat când Rapidul este condusă, sau dacă vreți, când adversara Rapidului deschide scorul. E mai precisă formularea asta. Este pentru prima dată în 9 etape când echipa adversă a Rapidului deschide scorul. Excelent bătut cornerul de data asta. Iuri se înalță. Este acolo o greșeală de marcaj, o greșeală grosolană de marcaj. Iuri se înalță fără niciun fel de marcaj pe lângă el. Ar fi fost Dragoș Grigore, dar nu știu dacă nu cumva avea și el pe altcineva în marcaj. Iar brazilianul Iuri, Matias Iuri, punctează pentru a doua oară. Interesant este că 4 dintre golurile Gazului au fost înscrise de stopări. Primul cartonaș galben al meciului primit de Ronaldo Deaconu. Din nou arbitrului se cer explicații. Acolo nu Deaconu a lovit. Acolo cel vinovat este Alceus. Alceus a lovit cu cotul. Arbitrul are probleme cu Iuri, care stă prea aproape de el. Lovitură liberă dintr-o poziție destul de bună. În mod normal, galbenul trebuie să fi fost arătat lui Alceus. Noi îl vedem pe Deaconu. Da, până la urmă Deaconu a primit, dar motivul este deocamdată neclar. Trei oameni în zid, printre ei și capitanul Matricardi, Albu în imagine. Cred că el o să bată.
sau poate așează mingea lui Săpunaru pentru șut. Există și varianta asta, cel puțin asta am înțeles din privirile schimbate de cei doi. Nu, până la urmă este o execuție pe poartă și este gol! Senzațională execuția celuiași Alexandru Albu. După doar 2 minute, Rapidul egalează. Patru goluri marcate de Alexandru Albu în ultimele 2 meciuri și 9 minute. Normal să înscrii dacă te ferești, adică normal să iei gol dacă te ferești. Unul dintre oamenii din zid lasă capul în joc, în jos, de frică, și pe acolo trece mingea. Albu, omul care a marcat ultimele 4 goluri ale Rapidului. Până la urmă se vor împăca cei doi cocoși, Trif și cu Stahl, adversari direcți. În acest meci vor mai fi destule clinciuri, n-are rost să se certe încă de pe acum. Iuri aruncând mingea peste apărare, iese și respinge bine până la urmă moldovan. Stahl dă și pleacă, nu, mai bine zis, a încercat o preluare de mare efect, preluare pe lângă adversar, numai că a dublat bine acolo Matricardi. L-am văzut și pe Marin Dună, cel care conduce gazul în această partidă. Marin Dună, superbul atacant, din urmă cu vreo, să zicem, 30 de ani, poate chiar mai mult. Ataca la FC Național, a avut o perioadă în care a jucat și la Steaua. Trif. Dacă am încurcat dând această pasă, Alseus. De la Alseus a plecat lovitura liberă. El a aplicat acea lovitură cu cotul. Din nou Alseus. Margine, Moura. Centrarea lui Moura către Irobiso. Nigerianul însă era departe de traiectorie. Și Rapidul încearcă să iasă acum. Junior Moraes, centrare șutată. Minge respinsă cu greu de Yuri. Foarte activ stoperul brazilian, care fizic arată bine. Gata, a dat al doilea său gol în acest campionat. Și probabil cu o pregătire fizică bună poate fi o soluție de durată în apărarea gazului. Junior Moraes, soluție surprinzătoare lăsă de Rapid la acest corner și un șut de la distanță încercat de Belu. Junior Moraes trimițând înapoi la portar. Oraciu Moldovan. Belu. Săpunaru. Faultat al Zeus și al doilea galben.
Junior Moraes avertizat. A ajuns totuși la minge. A ajuns totuși la minge Junior Moraes, și înțeleg că și-a luat și glezna adversarului. La Unibet te poți bucura de experiența unică a pariurilor live direct din stream. Descarcă acum aplicația din Google Play. Unibet. Trepulia. Din nou Săpunaru. Dragoș Grigore. Diagonală foarte bună a lui Dragoș Grigore. Preluare bună pe piept Junior Moraes. Încercat angajarea lui Trepulia. Interceptează Alseus. Nu este offside, intervine bine Dragoș Grigore, acroșează acest balon care, dacă ar fi ajuns la Alseus, l-ar fi lăsat, dacă ar fi ajuns la Irobiso, l-ar fi lăsat pe nigerian sigur cu portarul. Se resimte Carna după această coliziune cu brazilianul Moura. Moura joacă mingea, într-adevăr, și apoi din inerție se ciocnește de mai fragilul Nicolae Carnat. Rapidul are două extreme asemănătoare ca stil, cu calități aproape identice, jucători iuți, tehnici, cam firavi însă. Iată o pasă care îl pune pe fugă pe portarul moldovan. Și Săpunaru se pregătește de o nouă lansare în adâncime. Se demarcase bine Stahl. Pasa a întârziat însă o fracțiune de secundă. Stahl s-a întors să vadă de ce nu mai vine mingea. Tocmai atunci a plecat pasa lui Săpunaru. Stahl s-a întors încă o dată. Deja era prea târziu. Octavian Vârceanu a ieșit din poartă și a reținut. Portarul Gazului are 25 de ani. A venit în această vară de la Clinceni, unde a fost titular în cele trei sezoane în care a jucat acolo. Pasă bună lui Belu, preluare un pic cam lungă a lui Marzuc și mingea ajunge la Ronaldo Deaconu. Moura, Francisco Junior, șut de la distanță, încercat de Grădinaru, acum fundașul stânga Trif, încă o dată Francisco Junior și o lansare destul de bună, mingea agățată de Moura, excelentă a fost lansarea. Lovitura de cap reușită de Irobiso, dar pe mijlocul porții. A avut emoții, fără îndoială, moldovan. Și acum mulțumește în gând, probabil, pentru acest noroc. Sare bine Irobiso, îl depășește în aer pe Săpunaru, dar trimite pe centrul porții. A fost foarte bună deschiderea la margine a lui reușită de Matias Iuri pentru Moura. Gabriel Moura cu o centrare precisă și meciul este, aș zice, neașteptat de bun. Neașteptat de bun este replica Gazului. Gazul a jucat foarte bine și contra FCSB-ul, a fost bătută cu greu. Se pare că îi priește gazonul de pe Arena Națională. Poziționare bună a lui Trif, diagonală precisă pentru omul din imagine, Claudiu Belu. Spuneam, Belu a revenit după suspendare, a fost eliminat în partida cu Craiova, cu Craiova lui Rotaru. A fost prima înfrângere a Rapidului în această ediție de campionat.
Și sprintează acum Irobiso, viteză bună a lui Irobiso care greșește șutul. A fost prins puțin cam în afara porții Horaciu Moldovan. Moldovan, după părerea mea, era vulnerabil acolo unde se afla. Iar o execuție decentă a lui Irobiso poate că ar fi dus la marcarea golului 2 pentru Gaz. Irobiso însă ratează sau șutează, mai bine zic, ca un începător. Minutul 20, 1-1. Două goluri marcate în primele 9 sau, dacă vreți, primele 10 minute. Coborât Carnat, schimbă cu Junior Moraes. Carnat mută jocul pe flancul opus. Foarte bună pasă pentru Belu. Aceste mutări ale atacurilor de pe o bandă pe alta solicită cele două linii de apărare ale Gazului. Da? Spații acolo între apărători, dar mingea este pierdută de Albu. Același Albu încearcă să recupereze și faultează. El este Alexandru Albu, spuneam, 4 goluri, ultimele 4 goluri ale Rapidului înscrise de el. Un gol super marcat contra Craiovei. Două reușite în partida cu UTA și acum din lovitură liberă. Iar Miță Iosif stă lângă Daniel Niculae. Daniel Niculae, fosta mare glorie rapidistă, jucător de echipă națională. Miță Iosif la ultima etapă de suspendare. Din runda viitoare va putea sta pe bancă, dar nu va putea da indicații pentru că el este oficial, este antrenor cu portarii. Adi Matei, fostul stopper al Rapidului, al lui Dinamo, al Stelei, este în scripte antrenor principal. Cred că este offside aici la Irobiso. Nu, Fanionul rămâne jos. Și Irobiso atacat extrem de agresiv. În imagine, asistentul Stelian Slabu, care nu semnalizează nimic în neregulă. Cam tare intrarea lui Dragoș Grigore. Acolo niște crampoane pe gleznă. Și corner. La precedentul corner, Rapidul a reușit să deschidă scorul. Să vedem ce se întâmplă acum. Cine îl ia în primire pe Iuri, cel care a înscris în faza precedentă. Se formează perechile. Dacă centrarea, care arată bine, lovitură de cap încercată de Matricardi. Înaltul Matricardi a reușit să câștige duelul. Cred că Albu era omul său de marcaj. Însă lovitura de cap este nereușită. Iată, din trei cornere, două au fost foarte periculoase, din unul s-a înscris. Bate bine cornerele Deaconu, Ronaldo Deaconu, jucător de execuție. Are un șut foarte bun. Centrare șutată lui Junior Moraes, respinge Iuri, din nou Moraes, Albu, înapoi Dragoș Grigore. Se retrage și Săpunaru ca să poată primi acest balon, da? Iată la minge. Diagonala lui Săpunaru, foarte bună. Pasă pusă pe pieptul lui Junior Moraes și acum Carnat. Carnat, întrând pe partea închisă, respinge cu piciorul Vâlceanu. Dacă trecea mingea de Vâlceanu, Gazul ar fi avut o mare, mare problemă. Fază bună. Carnat controlează bine mingea. Reușește să pătrundă acolo pe partea închisă. Și Rapidul bate corner după fază bine concepută, fază simplă. A sărit pe sub minge
Francisco Junior. Acum Bellu, centrarea bună. Săriseră acolo și Săpunaru. Și încă cineva, nu-mi dau seama. Săpunaru era însă pe traiectorie foarte bine la această centrare a lui Bellu. Crepulia. Da, celălalt era Albu. Diagonală bună. Circulație destul de bună de balon a Rapidului. Iată, încă o dată, flancul stâng descoperit. Însă centrarea nu iese. Mingea a fost deviată. Încă o dată corner. Cântă frumos galeria, care n-a avut nicio secundă de ezitare la golul încasat de Rapid, parcă nici nu l-a apăsat. Asta, într-adevăr, este o atitudine, așa trebuie să se comporte. O ultraserie, semn de mândrie, de nepăsare față de valoarea adversarului. Noi suntem mai buni oricum. Ăsta ar fi mesajul. Nu ne pasă, nu ne interesează că ați dat gol, oricum venim peste voi și vă batem. Se dau niște lupte corp la corp acolo în careu, cu Marzuc încercând să prindă o poziție mai bună. Centrare, lovitură de cap reușită de Francisco Junior și arbitrul vede un fault în atac. Dragoș Grigore în imagine. Dragoș Grigore a punctat în victoria 2-0 în deplasare cu Mioveni. Frumoasă detenta lui Dragoș Grigore, care însă faultează. Era mingea lui Francisco Junior. Încă un atac construit de Rapid. Echipă care aflăm din suplimentul revistei 100% Sport. Este la al 67-lea sezon în Liga 1. A făcut 2175 de puncte și este pe locul 3 în clasamentul all-time al Ligii 1, sau mă rog, al diviziei A. Bellu centrează bine, lovitură de cap a lui Marzuc, nereușită însă. El este vârful de atac al Rapidului, Iusuf Nu Marzuc, un jucător venit în această vară de la Chiasso, Liga 3-a elvețiană. În 2013 Juventus l-a cumpărat pe Marzuc pentru 500.000 de euro, dar nu l-a folosit, l-a împrumutat pe la diverse cluburi belgiene, scoțiene sau elvețiene. Salseus, înapoi pentru Iuri, Moura, Horși a nevoit să paseze înapoi. Foarte bună preluarea lui Deaconu și o pasă bună, o pasă bine gândită. Dacă Horși ar fi înțeles intenția lui Deaconu. Dar ce preluare a făcut Ronaldo Deaconu. Din preluare și-a depășit adversarul. Mingea părea să fie extrem de dificilă de jucat de către decarul gazului.
Primește Albu. Albu este unul dintre cei trei mijlocași, alături de Crepulia și de Rareșilie. Zoan Grădinaru, Ștal, jucătorul adus de la Astra, 34 de meciuri sezonul trecut, Ștal la Astra. Bună demarcarea lui Rareșilie. Pasă înapoi, centrare și reluare cu capul alături. Marzuc a venit la timp, dar n-a ghidat mingea acolo unde trebuie. În imagine, brazilianul Iuri. Și să vedem, iată golul lui Iuri. Dragoș Grigore în spatele lui, cred că el trebuia să fie acolo. Și aici, cred că Deaconu este cel care lasă mingea, lasă capul jos. Dar nu cred că o face de frică, mai degrabă cred că vrea să respingă mingea. Și exact pe deasupra creștetului său trece balonul. După 10 minute era deja 1-1. Acolo e o problemă în flancul drept al apărării medieșene. Acolo urcă de foarte multe ori nemarcat, nestingherit Junior Moraes și cred că probabil Horșii ar trebui să fie mai atent, să-și ajute colegul de flanc pe Moura. Mingea scoasă în afara terenului de Răzvan Trif. Centrarea lui Albu, respingem în Moura, încearcă să acroșeze balonul Horșia, pune contră, încercarea de pasă a lui Junior Moraes, iată pe Junior Moraes, a făcut schimb de locuri cu Crepulia, bineînțeles doar pentru câteva secunde. Urcă Dragoș Grigore, spațiu liber. Să Grigore pasează imediat la Crepulia. Săpunaru a venit să primească Ștal. Atricardi intervine la minge înaintea lui Ștal. Săpunaru înapoi pentru Moldovan. Dragoș Grigore, iată din nou diagonală, de data asta Moura e bine plasat, dar respinge greșit și pătrundere vijelioasă a lui Carnat. Da, Carnat a fost acolo. Cercat să slalomeze. Rapidul reușește aproape cu regularitate să surprindă descoperit flancul drept al apărării cazului. Iată din nou. Învăluie Junior Moraes, Carnat preferă zona centrală. Belu. O pasă în spatele apărării. S-a ridicat, a ridicat mâna componenții liniei defensive, Faniulul însă a rămas jos. La Unibet te poți bucura de experiența unică a pariurilor live direct din stream. Descarcă acum aplicația din Google Play. Unibet. Bună demarcarea lui Rareșilie, care însă nu reușește să-l impresioneze pe arbitru. Unde este Horșia?
nu e pe nicăieri și iată centrarea periculoasă respinsă de Mazicardi. Aproape fiecare atac al Rapidului începe să devină periculos atunci când mingea este adusă acolo în flancul stâng, în flancul lui Stahl și al lui Junior Moraes. Lucian Rusandu, foarte scrupulos, arată de unde trebuie executată această aruncare de la margine. Mingea scăpată în afara terenului de Albu. În imagine, acest jucător aflat într-o zodie a inspirației și a norocului, un fotbalist ultima oară la Concordia Chiajna, el a mai fost împrumutat pe la Clinceni, pe la UTA, fotbalist de 27 de ani. De vreo 10 minute Rapidul controlează ostilitățile. Săbunaru, Rare și Lie ajuns în zona centrală, un fel de al doilea vârf alături de Marzuc. O mostră de ce înseamnă organizare, ce înseamnă loialitate. Iată acum pe Crepulia. Au zis scandările galeriei. Stahl. Șutul lui Stahl. Periculos. Vâlceanu rezolvă până la urmă în doi timpi. Fază destul de dificilă. Nicolae Carnat, jucătorul împrumutat de la CFR Cluj. Are 23 de ani. A fost jucătorul Unirii Alba Iulia. A fost junior la Academia Gheorghe Hagi. A fost junior la Wolverhampton Wanderers. A jucat în Liga 2 daneză la Esbjerg. Și în, acum două sezoane l-am văzut în meciurile lui Șepși. Albu, ajungându-l pe Junior Moraes, Porșia este acolo, așa că apărarea gazului poate aștepta acel atac. Și un șut de la distanță, șut tare, însă imprecis. În imagine, nu Marzuc, iar acesta este Nicolae Carnat. Degajează Octavian Vâlceanu. Vâlceanu a început fotbalul la Sportul Studențesc. Mazicardi respinge în afara terenului. A fost împiedicat din greșeală de Marzuc. Totuși faulturi puține. Sunt două cartonașe galbene până acum. Dar până am văzut multă sportivitate în teren, au trecut 38 de minute și meciul este în coordonate fair play. Foarte bine a stat Săpunaru, a intuit, i-a luat fața lui Irobiso, câștigat acest balon și Rapidul este din nou în atac. Albu. Bună pasa lui Albu. Demarcarea lui Rare și Lie și
O execuție elementară este ratată de talentatul Rareș Ilie, decarul Rapidului, produs al clubului internațional de juniori. Scapă această minge în afara terenului. A avut un meci remarcabil în victoria de la Botoșani 2-0. Moura, Iuri, Matricardi, pleacă în profunzime Trif, interceptat însă Rareș Ilie. Rapidul se luptă, începe să recupereze acest balon, pasat imprecis însă de Francisco Junior. Francisco Junior, jucător din Guinea Bissau, foarte bună pasată de Junior Moraes și acum încercare de angajare pentru Rareș Ilie. Balonul traversează careul, Rareș Ilie, pasă bună la lui Rareș Ilie, Ștal, două driblinguri, al treilea și acolo se oprește acțiunea. Arbitru fluieră cam de vreme, nu știu dacă fusese foul, dar oricum balonul era pierdut de fostul jucător al Astrei, Albert Ștal. Iată aici, cercând să dribleze. E totuși dificil să crezi că reușești într-un careu aglomerat de adversari care se dublează într-una. Irobiso se ceartă, nigerianul se ceartă acolo. Cerea lui Grădinaru să urce, dar Grădinaru putea să mai facă eventual maximum 3 metri în față. Trece în viteză Carnat, centrează din alunecare, o minge respinsă pe spate de Trif. Intervenție extrem de importantă, pentru că în spatele lui Trif aștepta Ștal. Dacă Trif n-ar fi ajuns acea minge, Ștal era gata să finalizeze. Irobiso acum protejează balonul, pasează repede. Francisco Junior ajunge lângă el, Rareș Ilie. Francisco Junior, dacă n-ai soluția pregătită, soluția unei pase rapide, acțiunea se împotmolește și este un simplu moment de posesie acum în terenul propriu pentru Gaz Metal. Matricardi, Trif, Matricardi, gazul atacă și nu prea. Încercat să se demarce Horșia, a încercat să-i paseze Gabi Moura. Acțiunea eșuează rapid. Până în această etapă, gazul avea un singur gol marcat în cele 4 deplasări din acest sezon. Golul lui Matricardi, înscris tot aici, pe acest stadion, contra FCSB-ului, la meciul pierdut de gaz 1-2. Horșia câștigă duelul cu Crepulia, dar intră singur în gura lupului, ca să paseze la margine. A vrut o acțiune individuală, minge pierdută imediat și nu știu dacă asta a vrut Junior Moraes, să-l surprindă pe Vâlceanu. Acum Ronaldo Deaconu, o pasă care, chiar dacă ajunge la Irobiso, ceea ce nu se întâmplă, nu cred că avea mari perspective. Irobiso nu avea cu cine să continue, era singur acolo și probabil că ar fi fost împresurat imediat de fundașii adverși. Belu încercând să se sincronizeze cu Ștal. Doi foști jucători ai Astrei. În teren mai este și Crepulia și el la Astra, echipă retrogradată în Liga Secundă, după ce ani de zile a fost în play-off,
câștigat și un campionat. A bătut pe Lyon, a bătut pe West Ham de două ori. Sic transit, gloria mundi. Se lasă pe minge, Vâlceanu, așteptăm probabil fluierul de final al reprizei. Robinson, duel cu Junior Moraes. Semnalizare de la margine. Fault în atac, comis de nigerian. În continuare, scrupulos, Lucian Rusandu cu această executare de lovituri libere. Arată extrem de precis locul de unde să se bată, deși vorba de minge undeva la 80 de metri de poartă adversă. Junior Moraes. Oscar Nat, se retrage Belu, urcă, iată Săpunaru. Primește acum Belu de la Stahl. Belu cu un exterior foarte bun și șutul tare acelui aș albu, al acelui aș albu. Mingea se duce destul de departe de poartă, dar faza a fost din nou simplă și extrem de penetrantă. De marcare bună a lui Albu. Apare acolo, e drept Iuri, dar o face destul de târziu. Golul înscris de Albu în faza precedentă a fost primul din afara careului, golul egalizator înscris de Albu în minutul 10, a fost primul gol reușit de Rapid din afara careului. Cei doi marcatori, Iuri și Alexandru Albu, marcatori într-o repriză, repet, de o calitate mai mult decât decentă. Ne întâlnim după pauză.
Umple-ți sufletul de suporteri cu pasiune, emoții și faze de poartă. Cu tribune pline, fotbalul e bine! Câștigă fotbal cu o nouă repriză din Casa Pariurilor Liga 1! Am revenit pe Arena Națională, începe imediat repriza a doua partide dintre Rapid și Gazmetan, o primă repriză interesantă, cel puțin primele 10 minute au fost de foc, frumoase 10 minute, frumoși ochi, Gazul a deschis scorul după o lovitură de cap al lui Iuri și... Statistica ținută de Liviu Manolache ne spune că Gazul este o echipă care înscrie masiv din asemenea faze. Are 5 goluri din faze fixe, 5 din cele 6, iar 4 marcate după lovituri de colț. Apoi Rapidul egalează după o lovitură liberă, bătută bine de Albu, o fază la care Zidul cedează, mai bine zis dați-mi voi să fac o pauză, mai bine zis Ronaldo Deaconu este cel care încearcă să lovească mingea cu capul, își lasă capul în jos Toe ca să poată da minge, mai că și îl ridică prea târziu și mingea trece acolo pe deasupra creștetului său. Este gol marcat de Rapid, 1-1. Este al patrulea gol înscris de Albu. Toate cele 4 goluri scrise de Alp au venit în urma unor faze fixe, pentru că să ne aducem aminte, și golul de la Craiova vine după o aruncare de la margine, care îl găsește pe Albu până la urmă. Avem aici execuția lui Albu și iată, acolo este Ronaldo Deaconu care vrea să dea cu capul în minge, îl ridică însă prea târziu. Nu știu dacă e chiar în regulă să faci mișcarea asta, pentru că mingea oricum vine cu forță și dacă ții capul drept acolo și încordat, gâtul încordat, poți respinge mingea fără probleme, nu trebuie să o lovești tu. 1-1. Și așteptăm o repriză secundă, cel puțin la fel de interesantă. Jucătorii Gazului așteaptă semnalul să intre pe teren. Deocamdată este timpul pentru niște exerciții fizice, exerciții de încălzire. Arbitrul așteaptă probabil să se termine cele 15 minute alocate pauzei. I-a lăsat pe oaspeți să continue aceste mișcări de încălzire. Tribuna giuleșteană nu este de acord cu întârzierea reluării jocului. Prima minge în repriza secundă aparține oaspeților la balon. Vârful de atac, Cristian Irobiso, un nigerian adus în această vară de la Varzim din Portugalia. Și primul duel, mingea aeriană câștigată de Irobiso, dar pierdut apoi și ajunsă în posesia lui Horatiu Moldovan. Site-ul We Love Stats al lui Liviu Manolache ne spune că Gazmetan a primit cel puțin un gol în 25 din ultimele 26 de deplasări. Trebuie răbdare să numeri toate aceste partide jucate în deplasare, dar într-adevăr este un fapt interesant. Gazul primește goluri în deplasare, o echipă care cedează în deplasare, primi gol în 25 din ultimele 26 de deplasări. Minge respinsă în corner de Iuri la centrarea lui Junior Moraes.
și seamănă cei doi, Stahl și Carnat, doi jucători cu calități aproape identice. Bună centrarea, lovitura de cap, însă nu prinde spațiul porții. A fost mai degrabă o deviere pe care însă niciun rapidist n-a reușit să urmărească. Nu Marzuc, jucătorul lui Juventus, într-o vreme n-a prins niciun meci în Serie A, a tot fost împrumutat. Degajare acum, degajarea lui Vâlceanu, într-o zonă dominată de Albu. Să mingea revine oaspeților. Fost rare și Lie, cel care a încercat să agațe acest balon, a ajuns acum în posesia lui Matricardi. Matricardi, direct la margine pentru Moura. Diagonala lui Săpunaru. Mingea trece de Junior Moraes. Cred că este prima diagonală dată de capitanul Rapidului, care nu își găsește adresantul, destinatarul. Rapidul în terenul advers, încercând să recupereze această aruncare de la marginea lui Moura. Trimite lung Moura în zona lui Robiso. Rapidul recuperează rapid într-adevăr acest balon și atrage acum pe Belu. Albu, încercând să dea mingea printre picioarele lui Moura, este au de poartă. Protestează publicul, numai că faza a fost destul de clară. Duel câștigat de Gabriel Moura. Gazul începe cu construcția de la portar. Nu mi se pare un mare câștig, pentru că tot a doua pasă e tot lungă. Și urmarea este de asemenea nefericită, neconcludentă, mai bine zis. Balonul pierdut imediat. Stahl reprimește. Stahl, trei jucători de la Rapid așteaptă centrarea. Intervenție bună al lui Alseus. Și cornerul este bătut de Rareșilie. Moura stă la bară, libero este vârful de atac, Irobiso, balonul ajunge la Crepulia! Ce șut prinde croatul! Vâlceanu cred că atinge mingea cu vârful degetelor, apoi transversala și este corner, da, atinge mingea, dacă nu atingea cred că era gol. Îți spinge Irobiso din nou Crepulia. Aruncă mingea în careu. A sărit bine la cap Iuri. Alseus a încercat o pasă din prima. Iese bine din dispozitiv Matricardi și este faultat. Matricardi, am scris cu FC Argeș, am scris și cu FCSB. Două goluri marcate de capitanul argentinian și încă o dată șutul bun al lui Crepulia, excelentă intervenția lui Vâlceanu și observați reacția
unul dintre suporterii rapidiști acolo în spatele porții, pentru că a văzut bine de tot faza. Săpunaru conduce acest baron. I-a făcut semn lui Stahl să plece în spatele apărării. Diagonală bună pentru Carnat. Bună centrare. Nu, a fost Junior Moraes, nu este offside. Nu este offside, însă Marzuc ratează controlul balonului și acum Gabi Moura. Irobiso pasă cu pieptul, Horcia. Horcia îi taie calea lui Rareș Ilie și îl deschide în stânga pe Trif. Nu, este Grădinaru. Trif este acum la minge. Trif și Grădinaru sunt colegi de flanc în partea stângă. Ronaldo Deaconu. Șutul lui Deaconu. Blocajul lui Crepulia. Crepulia șertă colegii, pentru că nu e bine să-i lași spațiul lui Deaconu. Nu e bine să-l lași să urce până la 20-20 ceva de metri. Are șut bun. Osmat Ricardi, Grădinaru, încearcă să-l ajute Triv, Grădinaru schimbă, Francisco Junior, Gabi Moura, Deaconu, bună combinație, Horcia, șut la prima bară, la colțul scurt acolo, este corner. Minge respinsă în afara terenului de Horaciu Moldovan. Nu știu dacă prindea spațiul porții această minge. Moldovan oricum plonjează și trimite în corner. Iese acum Moldovan, boxează. A încercat să șuteze, dar a fost jenat acolo Francisco Junior. Într-o manieră regulamentară, însă, decide arbitrul. Nu știu dacă nu e offside aici. Ba, da, este offside. Offside la Irobiso. Golul nu se pune. Horcia certat de arbitru. Nu s-a putut abține. Să nu trimită mingea în poartă. Dar poziția asta ne arată, totuși, să zicem, lipsa de deprindere elementare pentru acest post de vârf. Cristian Irobiso într-un offside pe care îl fac probabil doar începătorii. Junior Moraes. Nesincronizare, balonul iese în aut de poartă. La Unibet te poți bucura de experiența unică a pariurilor live direct din stream. Descarcă acum aplicația din Google Play. Unibet. Intră Sefer în locul lui Ilie. Va intra și Bălan, va intra și Alami. Este și Marzuc. Și este și Albert Stahl. Stahl a jucat un minut cu UTA. Astăzi a fost titular. A creat ceva pericol pe partea lui. Înlocuit cu Alami. Schimbări în zona ofensivă, schimbări masive.
Trei jucători înlocuiți. Rare și Lee, Albert Stahl și Younes Marzouk. În locul lor, așadar, Sefer, Halami și Bălan. Atacul talpa sus, periculos, al lui Alami. Iuri este nervos, se poate accidenta la asemenea fază. Încă o dată, agresiunea lui Saifedin Alami. Un marocan de 29 de ani, a venit acum 2 ani de la Raja Casablanca. Sezonul 2020-2021, Alami a fost împrumutat la Dunărea Călăraș. Fautat Carnat. Exagerează puțin acolo Francisco Junior. Ronaldo de acolo. Doar o rugare de la margine. Voltă mare. Irobiso prelungește. Deaconu ratează însă voleul cu piciorul drept. Iuri, iese în fața lui Bălan. Împiedică să joace și acum Vâlceanu cu această minge lungă spre Grădinaru. Grădinaru în duel cu Belu. Pierde mingea. Dragoș Grigore, în imagine, fostul component al Naționalei României, cine știe, poate îl mai vedem, a venit în această vară de la Ludogorets, cu care a luat de 3 ori campionatul Bulgariei. 38 de selecții în prima reprezentativă, cifră absolut respectabilă. Dragoș Grigore are și un gol marcat cu Austria la un meci remarcabil făcut de ai noștri. 3-2 în deplasare în Liga Națiunilor anul trecut. Bălan stă în linie cu apărătorii. Numai pasa lui Săpunaru. Numai că pasa lui Săpunaru este mult prea tare. A urcat bine. A avansat pe acel spațiu liber. Nu știu dacă nu cumva i-a sărit mingea, deși suprafața de joc arată impecabil. Păcat că nu se va mai juca, păcat că arena va fi destinată pentru alte acțiuni. Am înțeles că acel festival, Nostalgia, nu se mai ține. Însă se pare că s-au încasat banii pe acel festival de jocuri. În fine.
arenă vor veni concurenții de la Dota 2, cel mai mare concurs de jocuri. Concurs dotat cu premii de milioane de dolari. Jocul întrerupt, arbitrul pe care să fie împresurat de jucătorii rapidiști. Gazul are un accidentat. Nu, e vorba de crampe, cred. Este vorba de Trif, dașul stânga. Răzvan Trif în imagine. Produs al gazului. Trif se întinde după această minge, simte probabil crampele. Se blochează acolo musculatura gambei. Opa, acolo este o mare petardă care cade lângă un jucător, este Iuri, care pare să fie inert. Rapidiștii năvălesc pe el încercând să-l ridice. Este Belu acolo, foarte nervos. Belu, care crede că Iuri joacă teatru, numai că Iuri a căzut după ce a ajuns la el acea petardă. Din nou incidente. Culmea este că petarda vine nu din zona galeriei, ci din zona cetățenilor. Iată aici acea explozie. Iuri pare să fie ori un actor bun, ori într-adevăr este comoționat de acea explozie, pentru că petarda a fost într-adevăr de calibru mare. Schimbări la Gazmetan, intră Vlad Morar, intră și Dragoș Iancu, dacă nu mă înșel. Iată-l pe George Găman, arbitru de rezervă. Galeria rapidistă induce acest moment de tensiune tocmai pentru ca echipa să simtă un imbold, să joace mai apăsat, mai agresiv. La Unibet te poți bucura de experiența unică a pariurilor live direct din stream. Descarcă acum aplicația din Google Play. Unibet. Da, Dragoș Iancu cu spatele, un junior încă, 19 ani. Iancu s-a accidentat la meciul său de debut în Liga 1, într-un gaz metan Astra, jucat sezonul precedent. Va intra și Vlad Morar. Este vârful Irobiso. Morar va juca acolo probabil. Crainicul face anunțul, roagă spectatorii să fie disciplinați. Dar repet, petarda n-a venit din zona galeriei. A ieșit și Horșia. Ovidiu Horșia, prestație destul de modestă, mai ales în prima repriză, mi s-a părut. A jucat exact ca un fotbalist împrumutat. A fost împrumutat anul trecut de la FCSB. Carnat, Junior Moraes, Carnat din nou. Centrare bună! Bună centrarea lui Carnat. Pinge respinsă în corner de Matricardi. Ieșise pe centrare și Vulceanu. O ușoară nesincronizare. Pinge al căuta pe Bălan, vârful de atac.
Bună lovitură de cap din unghiul ăsta, mi se părea că mingea se duce în vinclu. Este lovitura de cap a lui Săpunaru. Sefer cu acest corner. Bătut modest. Traiectorie prea scurtă acestui fotbalist care are o eliminare la pasiv. După acea partidă cu FCSB. Iancu, cu trece să-i fure mingea lui Junior Moraes. Sezon foarte bun pentru Junior Moraes. E drept ca multe galbene. Moraes a venit în luna iulie de la Gaziantep, unde a fost antrenat de Șumudică. Alami pasă înapoi, Crepulia. A fost prea grozavă pasa dată de Alami. Săpunaru. Sefer încercând să câștige acest balon, continuat destul de bine de Belu. Și acum o diagonală foarte bună pentru Junior Moraes, care trimite în fața porții. Minge deviată de portarul Vâlceanu. Rapidul este extrem de eficientă și extrem de virulentă în urma unor acțiuni simple. Nu sunt momente de posesie prea sofisticată, prea complicată. Mai degrabă se mizează pe aceste diagonale. Un șut din demi-volei, acolo cred că a fost offside. Jocul continuă. Sefer blocat, aruncă de la margine șeptarul rapidist. Minge întoarsă de balan și scoasă în afara terenului. Încă o dată intervenția lui Alseus. Busculat portarul, dar am impresia că de coechipieri. Carnat centrează pe jos. Momente de presiune. Minutul 70. Rapidul atacă la poarta în spatele căreia se află Giuleștina. Sefer bate și de pe stânga și de pe dreapta. Da, pericol. A ajuns prea târziu Belu la reluarea cu capul a lui Albu. Repet, până la reușita lui Albu din prima repriză, Rapidul înscrisese 10 goluri, toate din interiorul careului, 3 dintre ele cu capul. Din nou crampele. Crampele astea care atacă doar jucătorii echipei care ar vrea să se termine meciul mai repede. Până la urmă, Francisco Junior scapă de aceste crampe. Francisco Junior este un mijlocaș din Guinea-Bissau. A venit anul trecut de la Hapoel Haifa. Fost internațional de junior și de tineret portughez. Dar are 7 selecții acum pentru reprezentativa statului Guinea-Bissau. Francisco Junior așteaptă să intre. A fost 4 ani de zile jucătorului Everton, care însă l-a tot împrumutat pe la Vitesse, la Stromgoțet, la Wigan. Trif aruncă de la margine pentru Gazbeta. Alamin, încercând o pasă pentru Bălan. Iancu.
Din nou Iancu, iese cu mingea dintre doi adversari. Însă acolo este Dragoș Grigore. Gazul rămâne în continuare în posesie. Pasă în flancul stâng. Grădinaru. Deaconu, Trif, Grădinaru din nou. 2 contra 2. Pasă lui Grădinaru însă este prea tare. Trif nu poate ajunge și este out de poartă. Rapidul n-a primit niciun gol în primele 6 etape. Este a doua oară în istoria Ligii 1 când o echipă nu are niciun gol încasat după primele 6 runde. S-a mai întâmplat asta în sezonul 93-94 când Steaua nu a luat gol în primele 8 etape. Nu e bună degajarea, cade într-o zonă în care nu se afla niciun jucător de la Gazmetan. 5 din cele 6 înfrângeri ale Gazului au venit la un gol diferență. Ne spune site-ul We Love Stats. A stat bine Gabi Moura. A reușit să-l deposedeze pe Carnat. Carnat faultează. Gabi Moura în imagine. Brazilianul adus anul trecut de la Dinamo. Fost jucător la Șepși, fost jucător la Gil Vicente și o nouă crampă provoacă dureri. Trif, din nou Trif. Cred că ar trebui schimbat. Dacă nu mai poate... Îl văd pe margine pe Mihai Velisar. Sigur că da, fundaș stânga. Velisar, internațional de tineret, jucător de valoare, care îl va schimba pe Trif. Se pregătește și Nasser Chamed să intre. Un alt titular în sezoanele precedente. Da. Mihai Velisar. Schimbare post pe post. Da, Trif nu a jucat teatru, nu a simulat. Este schimbat. De asemenea, este schimbat și Grădinaru. În locul său, cu numărul 69, Nasser Chamed, din insulele Comore. Se doare capul, ce fotbaliști din ce destinații exotice avem. Guinea, Bissau, insulele Comore, Haiti, Brian Alseus. E mică lumea asta pentru Liga 1. Nu e nicio problemă pentru cluburi să angajeze fotbaliști din cele mai ciudate colțuri fotbalistice. Și asta în condițiile care sunt atâția jucători. Iată acum singur cu portarul. Este gol marcat de Gazmetan. Fanionul rămâne jos. Asistentul alargă spre centrul terenului și este o bucurie nebună pentru Morar și pentru coechipierii săi. Se pretinde că a fost offside, se mai pretinde că s-a întâmplat ceva înaintea lansării lui Morar. Rapidiștii nemulțumiți, minutul 76, Vlad Morar punctează și Gazul este din nou la conducere. Să vedem ce se întâmplă aici. Deocamdată nimic. La limită poziția. Poate că e pe aceeași linie Vlad Morar cu adversarul său, pasa lui Deaconu, excelentă, pasă cu preluare cu tot. Vlad Morar pleacă de lângă Dragoș Grigore, ajunge târziu Dragoș Grigore, Vlad Morar finalizează cu calm, o face eficient, fără efort.
Și Vlad Murar nu se bucură, nu-și manifestă entuziasmul pentru această reușită. Iată-l în imagine, pentru că a fost jucătorul Rapidului. Iată-l punctând în poarta fostei sale formații. Priviri neliniștite. Un sfert de oră de foc acum pentru Vâlceanu și ai săi, pentru că Rapidul nu poate accepta acest rezultat. Ar fi a doua înfrângere consecutivă pe teren propriu. Albu primește cartonaș galben și nu va juca etapa viitoare. Este al treilea cartonaș galben. Nu, al patrulea, scuze, are trei cartonașe galbene. Hai să vedem însă ce se întâmplă cu Alami, degajarea lui Moura și zboară din nou obiecte. Alami acuză o lovitură primită de la Moura. Să consemnăm așadar acest cartonaș galben. Rapidul joacă etapa viitoare la Mioveni. Carnat schimbat cu Hlistei. Spuneam, Hlistei este de 3 zile proaspăt tătic. Tătic de băiețel. Revedem episodul precedent. Da, balon câștigat de Albu. Pasă înapoi. Belu poate centra. O face. Lovitura de cap a lui Francisco Junior trimite mingea în afara terenului. Corner. Panică mare în careu. O minge care lovește șoldul unui apărător de la Gazmetan. În concentrare bună care îl căuta pe Hlistei. Acum Belu. Nu, este șut de la distanță. Încercat cu piciorul stâng de Săpunaru. Nu, n-a fost Săpunaru. Cred că a fost Sefer. El e stângat și el joacă pe partea aceea. Îl paște un cartonaș galben pe Vâlceanu. Minutul 80. Atenție, Gazul are o singură victorie în această ediție de campionat, obținută în prima etapă. Intervine bine Francisco Junior. Nu se dă nimic, a căzut Ronaldo Deacon. Arbitrul consideră că totul a fost în regulă. Crepulia aruncat de la margine, nu... Nu și-a mai așteptat cu echipierul, nu l-a mai așteptat pe Junior Moraes. Rapidul urcă cu toată echipa în terenul advers. Urmează centrarea, sunt 3-4 jucători care așteaptă această minge. Blocată, Săpunaru, Dragoș Grigore. La margine este Junior Moraes, lipit de tușă. În flancul opus este Belu. Iată centrarea care cade foarte aproape de poartă. Mingea depășește spațiul de joc și Miță Iosif nu se poate abține, dar nu știu dacă se aude ceva în acest vacarm făcut de Giuleștina. Crepulia. Belu. Apare și Hlistei acolo în față. Controlează balonul. Însă Velisar a fost cel care l-a trimis în aut. Iese bine Alseus din dispozitiv. Dar Rapidul reatacul. Schimbă partea. Minutul 82. Hlistei. Hlistei. Fautat de Iancu. Lovitură liberă, încă o schimbare făcută de Gazmetan. Intră Filip, care îl schimbă pe Francisco Junior.
Ioan Filip îl schimbă pe omul din imagine. Iată-l în imagine pe noul intrat la Gaz Metan Media, jucător venit în vara lui, în această vară, de la Universitatea Cluj. Un veteran al Ligii 1, trimis acolo să întărească apărarea. Lovitura de cap și are noroc Vâlceanu. Are noroc, mingea îi sare în brațe. Lovitura de cap în imagine este Dragoș Grigore. Și el prezent această centrare înaltă. În imagine Francisco Junior, cel venit de la Haifa, de la Hapoel Haifa, anul trecut. Minutul 83. Timpul trece. Rezultat cu totul neașteptat pe Arena Națională Gaz Metan, echipă care are o singură victorie până acum în campionat. Conduce cu 2-1 pe Rapid. Formația aflată pe locul 2. Se organizează grupurile de jucători la acest corner, bătut de Sefer, prea scurt. Și balon scos în afara terenului, tot Sefer, cred că va arunca de la margine. Iată din nou la minge, centrare cu dreptul, iese foarte bine Vâlceanu. Și a fost un fault în atac, fault comis asupra lui Iuri de Albu. Vâlceanu pretinde că are nevoie de îngrijiri medicale. Rapidul face în continuare pressing la arbitru. Vâlceanu nu are niciun motiv să se plângă. A prins mingea, a căzut normal, a căzut fără să fi fost accidentat. Dar nu se poate juca fără portar. Iar arbitrul este obligat să permită intervenția medicilor. Dar va ține fără îndoială, va ține cont de minutele de întrerupere. Numai că starea asta sau aceste întreruperi, aceste opriri ale jocului, provoacă o stare de nervozitate echipei care vrea să joace, echipei care vrea să înscrie. Încă o dată reușita lui Vlad Morar, moment de inspirație a lui Dună, care trimite în teren atacantul ce înscrie golul 2 al Gazului. Vlad Morar își manifestă reținut bucuria. A înscris în poarta uneia dintre echipele la care a jucat. Moura trimite lung spre Vlad Morar, scoase în afara terenului. Chipul inexpresiv, ușor trist, aș zice, a lui Dună. Junior Moraes nu reușește să protejeze acest balon și este un foul comis de Iancu asupra lui Junior Moraes. Fault sesizat de asistentul Imre Laszlo Buci. Rapidul ocupă din nou toată lungimea frontului de atac. Iată-l pe Belu. Sefer este lângă el. Belu încearcă zona centrală. Gazul cu toată echipa în terenul propriu. Linia de apărare undeva la 20 de metri de care, la 20 de metri de poartă. Pasă cu exteriorul. Bună. Alami. Trimite apoi. Junior Moraes. Albu jucând în apărare, pentru că Rapidul a trecut acum la o defensivă în 3 cu Crepulia. Săpunarul este trimis în față. Crepulia între Albu și Dragoș Grigore. Săpunarul trimis atacant
pentru aceste ultime minute. Minutul 87, imediat intrăm în minutul 88, dar vor fi prelungiri consistente pentru întreruperile provocate de jucătorii gazului. Săpunaru așadar rămâne în față, rămâne vârf de atac. Să ne amintim că Săpunaru a început fotbalul de performanță jucând vârf, iar cel care l-a trecut stopper, l-a trecut în apărare, a fost Cosmin Olăroiu, antrenorul lui Săpunaru la FC Național. Șamed încercând să acopere flancul stâng. Gazul se apără mult mai atent decât în prima repriză, când flancul stâng a fost punctul nevralgic al apărării. Junior Moraes, aruncând această minge în care o respinge Iuri foarte bine. Trimite departe. Junior Moraes o va repune de la margine. Încercase Bălan să se demarce în spatele apărării. Crepulia, Dragoș Grigore. Cred că... Da, iată centrarea lui Dragoș Grigore. Minge respinsă pe spate de Iuri. Încearcă să oprească balonul în interiorul careului și reușește Iancu. Un dribling total inoportun. Câștigă Hlistei. Și acum Junior Moraes cu minge înaltă. Ajunge însă prea târziu acolo. Cred că Belu. Da, el este. Și este aruncare de la margine pentru Gaz Metan. Într-un moment în care Rapidul va încerca cu toată echipa să recupereze această tușă. Velisar. Privirea încruntată și încordată a lui Marius Nicolae. Acolo este un fault, da? Faul comis de Alami, care se resimte și accidentarea pare să fie serioasă. Trupa medicală a Rapidului intră pe teren pentru că Alami este plin de sânge. Cred că în cădere a fost lovit de gheața adversarului. Încă o dată ciocnirea. Alami trebuie să părăsească terenul, să-i se oprească sângerarea. Șapte minute suplimentare. Prelungire pe spate, offside. Și cartonaș galben lui Vlad Morar, pentru că a șutat după fluierul arbitrului ca să tragă de timp. Rapidul reatacurile, este în inferioritate numerică. Pe margine Alami este bandajat. Va reveni în teren. Pasa lui Crepulia, minge lungă pentru Bălan. Acolo este Șamed. Șamed pasează bine. Și șase de contraatac, șase importante de contraatac pentru Gaz Metan. Sunt trei acolo în flancul stâng. Urcă și Velisar. Ronaldo Deaconu. Fault, da? Fault total inoportun. Ronaldo Deaconu se ducea spre colțul terenului, putea fi blocat acolo. Probabil că încerca să înghețe jocul lângă fanionul de corner. A faultat Albu. Părerea mea este că Albu e joacă accidentat. L-am văzut, de fapt, ținându-se de coapsă. Revine Alami cu bandajul plin de sânge. Îi curge sânge și pe lângă bandaj. Fază fixă în momentul în care am intrat în al doilea minut de prelungire. Ronaldo Deaconu bate scurt, se va duce la colțul terenului. Este atacat acolo de Sefer. Este doborât Deaconu. Au de poartă, decide arbitrul.
Și gazul se retrage din nou, mare viteză în tranșee. Clistei, stop bun pe piept, lângă el Moura. Da, ajută bine Iancu, tackling foarte bun al lui Iancu, ia mingea lui Junior Moraes. Moura, lung de linie, la adversar. Dragoș Grigore. Gazul pe două linii. Iuri scoate această minge în out. Intrat în al treilea minut de prelungiri. Junior Moraes aruncă de la margine. Clistei așteaptă, primește în secrepulia. Croatul trimite din nou la Junior Moraes. Centrarea lui Junior Moraes. Lovitura de cap a lui Iuri, care a făcut, după părerea mea, o partidă remarcabilă. De acolo nu mai ajunge la un balon scos în afara terenului de Săpunaru. Iuri se ridică greu. Nu-i nimic, arbitrul știe să oprească cronometrul. Momente care sporesc iritarea și în teren, dar mai ales în tribune. Cartonaș galben primit de Belu. Și iată cum gazul face două meciuri reușite pe arena națională. A cedat greu în partida cu FCSB. A pierdut 1-2. Iar acum, în prelungiri, are 2-1. Probabil că nu va pierde acest meci. Dacă nu, cumva o să-l câștige. Rapidul se organizează în deplasare. Iuri trimite această minge pentru Shamed. Shamed presat de Belu, cade prea ușor. Este de înțeles și atitudinea arbitrului, pentru că favorizează echipa care vrea să joace fotbal și nu cea care trage de timp și simulează. Clistei la colțul careului, centrare prea scurtă. Tot Clistei recuperează și într-un moment de prea mare încredere în calitățile proprii, încearcă acest demi-volet dintr-o poziție incomodă. Alami, Clistei, Rapidul are 4-5 jucători în careu. Clistei caută colțul scurt. Asistentul arată că mingea a fost ținută în teren de Octavian Vâlceanu. Este asistentul Stelian Slabu. Degajează Vâlceanu, dar indiferent cât de departe trimis mingea, ea vine foarte repede înapoi. Așa că mai bine dai degajări mai scurte, dar mai precise. Tensiune enormă pe margine. Săpunaru trimite această minge înaltă. Duel aerian câștigat de Iuri. Aș îndrăzni să spun că Iuri este cel mai bun jucător al acestei partide. A dat și gol, a dat și cu capul în aproape toate mingile. Și acum Săpunaru încercând șutul, Iuri degajează după ce Vlad Morar a agățat acest balon. Iată-l pe moldovan la aproape de centrul terenului. Încă un balon înalt în careul advers. Acolo este Vâlceanu și arbitrul fluieră. Să vedem dacă au de poartă sau fault la portar. Mie mi s-a părut că Vâlceanu a fost busculat. Cred că este un cartonaș galben al lui Săpunaru.
Iată mingea lungă trimisă de Albu. Săpunaru sare la minge și apoi încearcă această foarfecă. Îl lovește pe Iuri, nu în cap, cum arată brazilianul. Îl lovește undeva în umăr. Cartonaș galben, cred, pentru jocul periculos. Săpunaru n-a ținut cont de integritatea fizică a adversarului. În tribune trăiește destul de reținut euforia acestui rezultat noul antrenor Ilie Poenaru. A urcat în careul advers și portarul moldovan. Fază complicată pentru apărarea medieșană. Șut blocat. Galeria cere hands și arbitrul pune capăt acestei partide dramatice. Victorie cu totul și cu totul neașteptată a gazului Metan, echipă aflată pe penultimul loc în clasament, pe locul 2 din coadă, în fața Rapidului, echipă pe locul 2 după CFR Cluj, după liderul CFR Cluj. Victorie cu totul neașteptată, repet, Gaz Metan a avut până la acest meci un singur succes în Liga 1, obținut tocmai în prima etapă. Victorie cu 2-1. Iuri și cu Vlad Morar au punctat pentru Gaz Metan. Rapidul a avut la un moment dat 1-1 prin golul marcat din lovitură liberă de Albu, un cartonaș galben arătat de arbitru unuia dintre jucătorii rapidiști. Acolo continuă îmbrâncelile. Rapidul înghite greu aceasta a doua înfrângere în ultimele trei etape. Cine-i capul răutăților acolo? Un jucător de pe banca de rezerve, mi se pare. Arbitrul imploră tabără rapidistă să stea calmă, să stea liniștită. Repet, este greu de digerat, a doua înfrângere în trei etape. În ultimele trei etape Rapidul face un singur punct. Este a doua înfrângere consecutivă pe teren propriu. Stare de iritare maximă după acest rezultat, după această înfrângere cu totul neașteptat în fața unei codașe din Liga 1. Iuri se ridică de pe gazon, cred că a fost cel mai bun jucător de pe teren. Eu sunt Emil Grădinescu, vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți cu bine, rămâneți sănătoși!